Salutare tuturor! Suntem la începutul lunii august, livada arată foarte bine, este un an foarte bun pentru pomii fructiferi și astăzi vreau să vedem împreună ce trebuie să facem în livadă la acest moment și în partea a doua a filmulețului vă voi spune cum și de ce trebuie culese fructele din pomii foarte încărcați. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vom vedea ce se face la acest moment în livada de pruni. Am în livadă 3 soiuri de prun. Acesta este Stanley. Este un soi foarte rezistent, dar mai târziu. Recoltarea se face mai târziu, se coace mai târziu. El a rodit foarte bine. După cum vedeți, am făcut tăierile în verde la moment, interiorul este foarte bine aerisit și pomul a răspuns pe măsură. Din cauza abundenței de fruct am pus proptele, la acest moment îi fac o inspecție. Urmăresc monilioza din pom. La asemenea încărcătură de rod este aproape imposibil să nu am monilioză. Fructele sunt foarte lipite unul de celălalt, aerul nu prea circulă printre fructe, umezeala nu are timp să se usuce și atunci apare monilioza. Deci la pomul, la soiurile târzii, la acest moment este de urmărit monilioza. Dacă constatăm că avem monilioză, vedeți, fructul a intrat deja în pârgă, nu mai putem stropi, nu avem altceva de făcut decât să extragem cu manual fructul infestat cu monilioză. Bineînțeles că nu putem vedea totul în pom, dar la o privire, la o inspecție, ne sare în ochi și monilioza. Aici am un focar mic de monilioză, fructele foarte apropiate, prunele foarte apropiate, un focar mic de monilioză. Îndepărtez fructul afectat și țin sub observație. În rest, proptele și multă răbdare și îl așteptăm. Acest prun este din soiul record. Este un soi, aș spune, semi-târziu. La sfârșitul lunii august este deja terminat de copt. După cum vedeți, are niște fructe deosebit de mari, de aia și numele record, de aici vine numele record. Am făcut tăierile foarte bine, i-am consolidat scheletul atât de mult cât am putut. Cu toate acestea, observați încărcătura de rod, cum îmi îndoaie ramurile mai subțiri. Ce am de făcut la acest moment? Același lucru, urmăresc monilioza. La soiul record fiind mai timpuriu decât ce am văzut mai devreme Stanley, trebuie să-i acord o atenție mult mai mare. Deși am făcut tratamentele la timp în primăvară și în vară, pe tot parcursul anului, monilioza tot a apărut. Și priviți aici, nu este suficient să îndepărtăm pruna cea mai afectată, o îndepărtăm și pe cea de care a fost ea lipită, pentru că sporii de monilioză s-au transferat imediat la pruna aflată în apropiere. Le îndepărtăm pe amândouă astfel încât fructele rămase să nu mai fie sub pericol de monilioză. Aici, uitați, prune deja mumificate. Aceasta este monilioza într-un stadiu mai avansat. Le izolăm de livadă, trebuie izolate, nu trebuie să rămână în livadă. Spuneam că încerc să protejez ramurile pe cât de mult se poate, să le dau susținere. Este foarte importantă recolta, dar din punctul meu de vedere foarte importantă și mai important este ca pomul să-mi poată rodi și la anul. Pentru asta nu trebuie să am ramuri rupte sau dacă le am să fie cât mai puține. Acesta este un prun din soiul carpatin. Tratamentele la fel, bine făcute la timpul lor și cu ce trebuie. Tăierile foarte bine, dacă mi-aș dori să puteți vedea mai bine, este construit pe 3 șarpante, scheletul este construit pe 3 șarpante foarte, foarte solide și apoi sub șarpantele se continuă la fel de solide. Este un pom pe care l-am construit tocmai știind că rodul lui este foarte bogat. Am putea zice că anul acesta este un an de excepție. Peste tot s-au umplut pomii cu fructe. Da,
este adevărat. Dar și anul trecut a fost un rod la fel de bogat. Acest soi de prune nu dezamăgește. Anul trecut, dacă mi-amintesc bine, doar din pomul acesta am numărat 10 găleți. Este cel mai timpuriu soi de prun din toată livada. Deja s-au copt prunele, unele dintre ele au căzut pe jos. Ar trebui să încep să-l scutur ca să cadă prunele, așa cum știm că culegem noi cu toții prunele. Dar am pus proptele. Dacă aș scutura, șocul de la scuturat l-ar prelua proptelele și atunci nu ar cădea toate prunele. Mai mult decât atât, dacă mișc ramurile, crengile care sunt sprijinite de proptele, atunci voi răni ramura respectivă și pe acolo, prin acea rană, îmi vor intra pe viitor bolile. Deci încerc să fac în așa fel încât să protejez pomul pentru recolta viitoare, dar și să maximizez recolta actuală. Ce am de făcut? Cules manual, cu grijă, astfel încât să nu îndepărtăm pruina de pe acel puf albăstrui de pe pielița prunelor, care protejează prunele. Ele se văd care sunt coapte, deja au culoarea mai închisă, sunt moi, cules manual. Prin acest cules manual răresc rodul dinspre vârful ramurei, astfel încât să îmi ușurez presiunea dată de greutate dinspre vârf, să nu se rupă ca în această situație. Îmi răresc fructul astfel încât să circule aerul printre fructe și, de asemenea, protejez ramurile scurte, formațiunile de rod de anul viitor. Aici am un focar mic de monilioză, nici soiul acesta nu este ferit, am făcut toate tratamentele, cu toate acestea monilioza apare și aici. Am o găleată separată în care colectez fructele afectate astfel încât să nu le ating de celelalte și trec cu mâna peste prune și le palpez ușor. Cele care sunt coapte îmi spun sigur, s-au înmuiat și sunt numai bune de mers la cazan. Este foarte bine să rămână cele dinspre ramura mai groasă, astfel încât greutatea să fie mai ușor suportată de pom. Am făcut o trecere, voi mai reveni peste 2-3 zile și o să inspectez iarăși ce este copt. Rodul este foarte bogat, munca noastră de peste an a fost răsplătită cu vârf și îndesat, dar nu înseamnă că un pom trebuie socotit după câte găleți de fructe dă el, după câte găleți de prune dă. Trebuie să avem grijă ca la anul să avem același pom care să rodească la fel de bine. Din această cauză protejez scheletul, protejez formațiunile de rod, culeg fructul cu mâna. Până la următorul film vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.